Bun. Și am început cu un summary pentru povestea mea, care va fi în limba română. Și pur și simplu vreau să dezvolt povestea asta. Deci am creat eu din imaginația mea o sămânță despre cum ar trebui să fie povestea. Apoi am zis hai să mă ajut un pic de AI și să mă duc la ChatGPT și să-i zic să-mi o dezvolte. Și am avut un mic chat cu el. Nu e așa de mare. Um, I-am dat un pic context din universul ăsta cu alte povești ca să-mi creeze o poveste, de fapt să înțeleagă despre ce e vorba, în poveștile mele cu Puf Puf din Alchimalia, din lumea asta. După care i-am zis că vreau să-mi dezvolte ideea asta pe care am scris-o aici. Bun, mi-a dezvoltat povestea, după care m-am dus și am structurat povestea cu tagging-ul ăsta, care nu e neapărat necesar, dar mie îmi place să-mi structurez povestea așa pentru că îmi dă mai mult control. Deci am zis că ăsta e titlul, ăsta e summary și ăsta e page 1, page 2 și m-am oprit cam aici. După care m-am dus la el, la ChatGPT încă o dată și am zis că îmi doresc ca el să-mi structureze um, să continue structura paginilor, să împartă el în funcție de cum le-am împărțit eu ca și dimensiune paginile și să-mi facă el pe 4, pe 5, pe 6 și tot așa. Mi-a mai făcut el ceva de genul ăsta, după care i-am spus că vreau să aibă și un pic un talent ăsta literar, să-i-am dat și un exemplu. I-am zis, uite, Puf Puf auzise de mult de planeta Alt-Verzuie și de lanurile de iarbă. O iarbă atât de mare încât pisicile credeau că sunt într-o pădure, bla bla. Asta e tot așa, un exemplu pe care l-am dat ca el să-l aibă ca și stil de scris. Și atunci el mi-a scris încă o dată povestea. Am recitit-o și să zicem că sunt împăcat. Pot să mai fac niște retușuri, pot să mai fac una alta, nu e niciun fel de problemă. O salvez, deci salvez textul ăsta și pot să mă duc să îl import în tool-ul meu, dacă îmi doresc. Adică în Alchimalia. Bun, sunt în Alchimalia și am drepturile de creator ca să pot să mă duc în Storycrafts. Le pot accesa din butonul ăsta de edit de aici. Sau mă pot duce în meniul meu principal și pot să zic creatorul de povești și mă duce tot acolo. Sau dacă vreau mă pot duce jos de tot, aici la descoperă creatorul de povești și pot să deschid de aici. De oriunde se deschide aceeași treabă. Bun. Și pot să zic creează poveste nouă. Apăs aici pe butonul ăsta. Bun. Și am zis că o să creez o poveste nouă. O să dau import în formatul ăsta de aici, adică import text, nu import text simplu. După cum ziceam, import text simplu, îmi împarte el automat pe pagini. Doar că nu prea știu cum îmi pune scrisul, așa că prefer varianta asta. Dar se poate foarte simplu și cu varianta asta, import text simplu, în care îți spune el, în funcție de ce page size vrei să-ți alegi, small, medium, large, extra large, bla bla, îți spune el numărul de pagini, ți le estimează și îți împarte automat textul. Doar că după aia tu trebuie să mai iei din text dintr-o pagină și să muți în alta, pentru că poate unele pagini se termină aiurea. Așa că eu prefer să mi le tăguiesc așa. Și m-am bazat pe ChatGPT că mi le împarte el și din punct de vedere semantic. Da? Deci el știe unde să se oprească și cam știe ce se întâmplă. Și cred că a făcut o treabă destul de bună, vedem. Mi-a făcut 15 pagini până la urmă în povestea respectivă. Revenind în Alchimalia, în studioul ăsta al meu, aici tot ce trebuie să fac este să dau import text, mă duc la materialele din Alchimalia, am creat aici o poveste, problema laptelui și dau import. Bun. După ce am dat import, acum mi arată că se încarcă povestea și în momentul ăsta el face împărțirea pe pagini automat. Bun. Mi-a pus titlul exact cum trebuie. Hai să mă uit la copertă. Mi-a pus și coperta cum trebuie. Ăsta e butonul de salvează. Fiecare buton, dacă mergem cu mouse-ul pe deasupra lui, arată ce face. Ăsta e export complet, refresh, preview. Hai să luăm de la capăt. Aici îți face o poveste nouă. Nu vreau că momentan tocmai am început una. Ăsta e butonul de salvează.
Adică orice salvare, orice modificare fac, apăs pe butonul ăsta și o să salveze și mi-arată aici că se salvează. Poate o să fac ceva mai proeminent să fie toată treaba asta cu salvatul. Bun, după care există export JSON, care tot ce face este să exporte formatul ăsta JSON ca și fișier JSON, da? Cu datele respective. Hai să-l facem și pe asta, să vedem. L-am exportat și mi-apare aici cum citește de fapt aplicația noastră povestea în format JSON. Mă ajută atunci când vreau să-mi salvez munca și nu vreau să îmi pierd modificări. La fel, export complet înseamnă că îmi exportă și fișierele audio, video și imaginile, bineînțeles. Refresh, ăsta îmi încarcă pagina să văd dacă, îmi încarcă povestea încă o dată să văd dacă totul e ok. Și preview, previzualizare, ăsta la sfârșit de tot când mi-am pus și poze și tot ce am nevoie, pot să dau previzualizare și o să vedem mai târziu cum arată povestea fără să o public momentan, ca să văd dacă îmi place, dacă dimensiunea paginii e prea mare sau prea mică, dacă pozele arată bine, dacă nu arată și tot așa. Bun, după care mai am copii, în cazul în care vreau să fac o copie acestui draft, să, nu știu, poate am nevoie să copiez draftul ăsta și să mai fac altul. Și mai am fork, care ar trebui practic să fie doar pentru poveștile deja publicate, dar aici o să mai lucrez la partea asta. Aici mai am și limba română momentan selectată. Dacă mă duc înapoi la informații de bază, aici mi arată limbi disponibile limba română. Și dacă vreau să mai adaug o limbă, pot să adaug și limba engleză liniștit. Și chiar o să o adaug acum, că poate o să vreau să fac povestea și în engleză mai târziu. Sau dacă vreau să plec cu engleza, pot să fac schimbare și pot să scriu în engleză. Și atunci mi se resetează titlul și pot să-i zic a milky problem, să zicem. Aș traduce pe engleză. Dau save. După care dacă vreau să fac switch-ul iar în română, mi-arată în română. Vreau în engleză, mi-arată traducerea în engleză. Deci asta e doar pentru traducere. Bun. Acum, ce mai vreau să fac? Vreau să selectez temele, dacă e o poveste populară sau nu. Adică dacă a scris-o Ion Creangă sau am scris-o eu. Momentan nu a scris-o Ion Creangă, deci am scris-o eu. Nu o să bifez acel check. Bun. Să zicem că rămânem pe română. Și aș vrea să adaug până la urmă o temă, ziceam. O poveste simplă, nu e neapărat așa de liniară, mă rog, o poveste simplă, cum să zicem, final deschis, nu, citire, literatură, mă rog, citire, așa, creativitate, putem să băgăm orice temă, orice topic de aici. Chiar cred că o să mai fac la un moment dat să băgăm și dacă e o poveste din universul Alchimalia, să o teguim cu Alchimalia Universe ca să fie, să se înțeleagă că e din aceeași suită cu Epicul Copacul Luminii sau Laboratorul Imaginației, ca să fie în partea asta de serial. Bun, după care, categoria de vârstă, o selectez, poate să fie oricine, nu contează, bun. După care salvez iarăși, deși se mai salvează din când în când și automat, vreau să mă asigur că modificările mele sunt salvate. Bun. După care aș vrea să trec la pagini, să văd ce a făcut. Da? Pot să mă uit aici să văd ce s-a întâmplat. Asta e prima pagină, am 15 pagini. Bun. Dimensiunea e aproximativ egal, mai mult sau mai puțin. Pot să mă uit la povești în modul ăsta preview, previzualizare. Trebuie să apăs F12, deschid Developer Tools în orice browser și mă duc la iconița asta să văd cum apare pe mobil, da? Și de aici pot să selectez un device, adică pot să mă duc pe Samsung, Galaxy Ultra, pe tabletă, pe orice vreau eu.
Și momentan las pe telefon, că îmi imaginez că ăsta e cel mai comun. Și apăs pe butonul ăsta de preview. Și ăsta teoretic ar trebui să mă ducă la modul de preview. Bun. Și aici pot să-mi citesc povestea în modul text, momentan, pentru că eu poze nu am acum, la momentul respectiv. Bun. Și atunci mă uit printre pagini, văd cam dacă sunt bine sau dacă sunt bune sau nu. Văd că dimensiunea e relativ ok la fiecare pagină, deci mi-am împărțit destul de bine. Bun. Ies din modul ăsta, ies de aici, apăs F12 sau apăs pe close încă o dată și trec în modul desktop iarăși. Bun, deci paginile le am, totul e ok. Acum ce mi-aș dori să fac, bineînțeles, este să fac prima dată pozele, pentru că ăsta ar fi următorul pas. Sau pot să fac și audio, dar aș vrea întâi să văd cum arată toată treaba asta. Mi se pare cel mai fain impact ăsta.